Salutare tuturor, eu sunt Valentin și astăzi vreau să vă prezint un episod din Minecraft. Counter-Strike în Minecraft. Deci da, tot ce trebuie să faci este... Ai aici un cacat de pistol, da? Te duci aici warp ammo. Îți dai imediat warp-ul și ce, uite, sunt niște de-astea C4, vezi? Și zice ce glonț, eu de exemplu dacă vă uite eu cum e glonț de ăștia. Știi? Și acum aia asta, și aici ați lista cu warp. Eu deja am omorât pe unul și am consuri. Și ce trebuie să fie aici? Asta cred că e. Nu mai destule fond. E uite mâncare. Ni. Să vedem, uite, zona B. Oh. Ce trebuie să faci este să împuși pe aici, lume. Să te împuși cu ăștia și ăștia îți dau. Ești nebun? Holy fuck. Ce-mi dau ăștia, naiba? What? Bine. Ia să ne vedem niște warp-uri pe aici. Warp. Cam 20. Da, naiba să intrăm aici, că nu e aici ne juc. Christmas gift. Am un codou aici, nu știu ce fac cu ăștia. Nu că o dată găsi și noi aici. Stai să pun și coinsurile. Dacă zici 5 like-uri la acest episod, să mai fac episoade. Deci asta va fi doar un episod acum. Asta. Dacă mai facem încă unul, dacă puteți 5 like-uri, să mai bag un videoclip. Deci da, fiți pe fază. Bă, pe harta asta nu e nimeni. Asta e dust, dacă nu mă înșel, ar trebui să fie. Ce căcatul ăsta? Nu știu, asta e o textură care nu știu eu. Mă duc la amă pentru că vreau să caut altă. Știu că parcă asta era o grămadă de lume aici. Ia mă. Nu mă încoa, unde e fustul miel? Ce dracu? Da armarea ăla. Unde-mi dau așa? Să vă pot scovi din nou. Mi încarcă pistolul că vine la tine. Și la mama dracu că... Ei, nu mă încoace. Asta cum și l-ar fi, trebuie să fie un Deagle. Sau un Colt 40 și nu știu cât. Bine, vreau asta de aici, mă. Bă, unde asta de mergi? Du-te, puiulie. O fi ceva, eu nu-ți merge. Oh, fuck me. Ah. Deci da, acum ați fost cu acest episod. Uitați pistolul meu ce... Holy fuck, ce fain arată, ce textură faină. Deci cam atât a fost cu acest episod, eu am fost Valentin, la revedere!